Alături de noi este domnul Dan Botică. Dânsul este licențiat în filozofie la Ashbury College. Deține un master în studii biblice și un master în teologie în cadrul Ashbury Theological Seminary. Deține un doctorat în limbi semitice, iar în prezent este conferențiar doctor în ebraică și exegeza Vechiului Testament în cadrul Universității Emanuel din Oradea și în același timp este pastor în Biserica Baptistă Emanuel din Oradea. Astăzi ne va vorbi despre omul este inima lui, dimensiunea multifuncțională a inimii în iudaismul antic. Vă rog. Da, sigur. Sau un microfon acela. Okay. Mulțumesc mult pentru prezentare. Am să abordez subiectul acesta puțin mai filologic decât teologic sau filozofic, cel puțin în prezentarea din după masa aceasta, dar în articolul pe care îl vom preda pentru o eventuală publicație, acolo va fi și o dimensiune mai filozofică. O să ating și această dimensiune, iar după mine urmează colegul meu Ovidiu, care se va uita la problema conștiinței și îmi imaginez că oarecum se va suprapune prezentarea mea cu prezentarea lui, pentru că în Biblie, în Vechiul Testament și Noul Testament, conștiința, da, are o terminologie a ei, dar deseori ca funcție, conștiința implică inima destul de des. Aș vrea doar să încep cu câteva statistici. De 750 și ceva de ori apare cuvântul inimă în Biblie. Undeva dintre ele sunt aproximativ 600 în Vechiul Testament, deci e o ușoară disproporție. Evident, Vechiul Testament e mai lung din punct de vedere al conținutului, dar nu e deloc o coincidență faptul că Vechiul Testament este foarte, foarte preocupat de inimă și aproximativ 165 de ori apare cuvântul în Noul Testament. De asemenea, am aici un document, este un document rabinic, o exegeză pe cartea Eclesiastul, și în cadrul acestei exegeze, autorul rabinic a descoperit peste 55 de uzanțe ale inimii, nu doar în cartea Eclesiastul, evident, ci în toată Biblia. Din punct de vedere ebraic, Biblia este, sau Tanakh, cum o numesc ei, este Vechiul Testament. Deci în Vechiul Testament, spun rabinii, inima apare în 55 de ipostaze, le-am listat aici, nu știu dacă are sens să trec prin toate, le puteți vedea, dar inima face multe lucruri, printre altele inima merge, inima se ridică, inima coboară, gândește, simte, plănuiește și așa mai departe. Nu o să trec prin ele, dar vi le pot pune la dispoziție dacă cineva e interesat să vadă aspectul multifuncțional al inimii în Vechiul Testament. Când vorbim de inimă, inima ca funcție, nu doar ca organ biologic, dar ca funcție, apare în dreptul lui Dumnezeu. Cum să te predau, Israele, întreabă profetul Osea, mi se zbate inima în mine. Evident, unii teologi interpretează pasaje ca acestea în mod antropomorfic, adică cineva îi atribuie lui Dumnezeu funcții sau comportamente umane și știm că antropomorfismul este o figură de stil în Biblie. Eu, din, nu știu, poate convingerii mele teologice, tind să le interpretez literal, glumesc într-un fel, dar eu chiar cred că în ființa lui Dumnezeu, din punct de vedere biblic, există emoții și există emoții foarte, foarte reale. De aceea, dacă ne-l imaginăm pe Dumnezeu dintr-o perspectivă aristoteliană, ca un fel de mișcător nemișcat sau o forță impasibilă, căreia nici măcar nu-i te rogi, spunea Aristotel, pentru că e o glumă proastă să spui că îl miști pe Dumnezeu. În momentul când l-ai mișcat pe Dumnezeu prin rugăciune, Dumnezeu face o tranziție de la perfecțiune la imperfecțiune. Ori Dumnezeul lui Aristotel era perfect și orice mișcare, deci orice schimbare, faptul că a auzit ceva ar fi însemnat o trecere de la imperfecțiune la perfecțiune la imperfecțiune. De aceea, când vorbim despre zbaterea inimii în Dumnezeu, normal că iudeo-creștinismul introduce în contextul acela religios un concept foarte unic
foarte neobișnuit. În fine, îi pare rău Domnului, din nou, asta ar avea conotații în filozofia noastră despre providența lui Dumnezeu, despre atributele lui Dumnezeu, atotputernicia, desăvârșirea lui, faptul că îi pare rău, din nou, implică o schimbare de la X la Y, dar eu cred că îi pare rău lui Dumnezeu, într-un fel. Dar putem discuta aceste aspecte filozofice puțin mai târziu. Deci, când vorbim de omul este inima lui, trebuie să începem de la premiza că omul are inimă, pentru că Dumnezeu l-a creat pe om după chipul și asemănarea lui. Dumnezeu are inimă, prin definiție, logic vorbind, omul fiind creația lui, va avea și el inimă. Inima apare deseori ca organ. Este evident, inima lui Nabal, ne aducem aminte de Nabal, care după o seară de petrecere a auzit din partea soției lui că de fapt David s-a bucurat de bunurile lui și a primit o lovitură ca de moarte. Inima i s-a făcut ca o piatră, fizic vorbind, inima lui s-a întărit în urma acestui infarct sau nu știu ce altă problemă a avut. Dar voi trece acum la funcțiile psihice și aș vrea să folosesc cuvântul psihic într-un termen generic, adică tot ceea ce se petrece în interiorul nostru, psihic ca rațional, volitiv, emoțional și așa mai departe. Inima are funcție rațională, omul face planuri în inima lui, de asemenea omul nu se gândește decât să nimicească, e vorba de, cred că de Asiria. Isaia, prorocul, spune când asirianul se gândește sau împăratul Asiriei, este singurul plan care îl motivează să distrugă, atâta tot. Deci inima are o funcție rațională, inima de asemenea are o funcție volițională, evident, lucrăm așa puțin mai despicând firul în patru, rațiunea și voința uneori se suprapun, dar doar de dragul terminologiei am vrut să fac și aceste distincții. Filip mă poate contrazice dacă greșesc sau nu din punct de vedere psihologic, dar din punct de vedere al voinței, inima este un organ sau are o funcție care implică și astfel de acte, luare de decizii. Am hotărât în inima mea. Evident, am văzut puțin mai devreme, în cazul lui Dumnezeu, inima are aceste funcții emoționale. Împăratului Siriei i s-a tulburat inima sau preotul s-a bucurat în inima lui în momentul când i s-a propus să lucreze pentru acel clan în Vechiul Testament. De asemenea, are funcție spirituală. Deseori inima apare în experiențe pe care omul le are în relația cu Dumnezeu, experiențe negative, ca atunci când oamenii își poartă idolii în inimă, ceea ce înseamnă că din punct de vedere al Vechiului Testament, și fac o mică paranteză, există această prejudecată pe care oamenii o au față de Vechiul Testament. Vechiul Testament este legea, Noul Testament este harul. Vechiul Testament este judecată, Noul Testament este răscumpărare. Vechiul Testament este fapt, materie, tot ce înseamnă a face. Noul Testament este spirit, metafizic și așa mai departe, care este, cred, o prejudecată greșită, pentru că în Vechiul Testament, am văzut mai devreme, inima apare de peste 650 de ori. Asta înseamnă că autorii Vechiului Testament au fost foarte preocupați de aspectul lăuntric al omului și în cazul acesta observați idolatria. Idolatria care deseori se manifestă fizic, prin statui, prin tot felul de fenomene, temple, culte și așa mai departe. Nu, idolatria este în esența ei o decizie lăuntrică de a iubi ceva, de a face un lucru finit într-un mod absolut. Asta înseamnă idolatria și observați, oamenii își poartă idoli în inimă sau în sensul pozitiv, Dumnezeu prin această întruchipare a înțelepciunii în sora acestui fiu sau mama acestui fiu, îi spune: fiule, dă-mi inima ta, adică inima lui se aparține lui Dumnezeu. Repet, inima în funcția spirituală. Trec acum la partea puțin mai filologică. Am preluat unele din aceste detalii dintr-o altă lucrare puțin mai mare. Este în limba engleză și am folosit și terminologia ebraică. În articol o să folosesc, o să încerc să mă refer la un minimum necesar în prezentarea aceasta. Observați, când vorbim de termenii pe care Scriptura îi folosește, când descrie tot comportamentul lăuntric al ființei umane, observați, are termenul inimă, deseori se referă la rinichi sau la rărunchi, cum este traducerea Cornilescu, de asemenea un fel de lăuntru, burta sau pântecele pe dinăuntru, de asemenea pântecele fizic
și cei doi termeni cu care noi suntem obișnuiți, sufletul și spiritul sau duhul ființei umane. Fiecare din acești termeni, primii 4, sunt termeni biologici, literalmente sunt termeni biologici. Inima, măruntaiele, burta, pântecele și rinichii. Sunt termeni biologici care sunt investiți cu funcții psihosomatice, într-un fel. Dacă ne uităm la lăuntru, observăm că uneori Cornilescu traduce acest termen, kerev, în limba ebraică, îl traduce cu inimă. Acolo e traducerea în limba engleză, dar dacă ne uităm de pildă la Psalmul 5 cu 10, puțin mai târziu la 64 cu 2, este de fapt acest termen kerev, care înseamnă lăuntru, Cornilescu îi dă traducerea inimă. E o alegere personală, dar asta oarecum atestă cât de importantă este partea lăuntrică a omului și cum omul vechi testamentar folosește organele biologice într-un sens psihosomatic, nu doar fizic, dar și psihic. De asemenea, un alt termen este acest beten, care înseamnă pântece, partea din lăuntru. Observați, Dumnezeu îl cercetează ca și când ar avea o lampă, practic pune lampa și se luminează totul. Bineînțeles că se referă la gânduri ascunse pe care omul le are. Hlia este cuvântul pentru rinichi sau rărunchi, în terminologia Cornilescu. Îl observăm pe Dumnezeu, dacă vă uitați de pildă în Ieremia 20 cu 12, Ieremia 17 cu 10, Dumnezeu cercetează inima și rărunchii, adică este organul de sus, de obicei asociat cu partea volitivă, rațională, și organele de jos, de la spate, rinichii, coborând mai spre partea de jos, sunt asociați cu emoțiile. Tot ce înseamnă funcții raționale și funcții emoționale sunt prinși în această pereche, inimă-rărunchi, inimă-rărunchi. Și ea apare de câteva ori în Vechiul Testament și perechea nu este aleatorie, este bine gândită și bine aleasă. Observăm din nou termenul nefesh, pe care noi îl asociem cu spiritul omului, cu sufletul omului, este deseori implicat aici, și termenul ruach, care înseamnă duh, înseamnă și vânt, dar în ființa umană este duh sau spirit. Din nou, spiritul gândește, spiritul plănuiește, spiritul simte. De asemenea, aș vrea să ne uităm la Dumnezeu care apare ca subiect cu verbe care au aceste acțiuni de cercetare. E foarte important detaliul acesta pentru că, din nou, dărâmă mitul Vechiului Testament ca fiind orientat către fapte, către materie, către lege, către tot ceea ce este vizibil, iar Noul Testament către tot ceea ce este superior și invizibil. Și cred că am văzut ușor în prezentarea de mai devreme pe C.S. Lewis această ușoară dihotomie, Vechiul Testament fiind considerat un mit în vechime, dar în Iisus Hristos avem faptul istoric cu adevărat și superioritatea religiei. Când vorbim în sensul acesta, am listat aici o serie de verbe, le explic pe fiecare dintre ele cu date și cu surse biografice secundare, adică comentarii și articole, dar dacă ne uităm, observăm că Dumnezeu își cercetează imaginația omului atunci când omul concepe, atunci când omul dă naștere la, atunci când face toate aceste fapte, Dumnezeu practic le vede. E ca și cum ar scana lăuntrul omului. Dacă le-aș lua pe rând, unul din verbele preferate ale Vechiului Testament este a vedea înăuntru, adică dincolo de aspectul fizic. Omul se uită la exterior, ca să parafrazez, Dumnezeu se uită la inimă. Observați că Dumnezeu în Vechiul Testament este foarte mult preocupat de partea lăuntrică, nu doar de faptele omului. De asemenea, Dumnezeu îl încearcă pe cel neprihănit și vede, și observați din nou perechea, măruntaiele și inima, adică emoțiile și rațiunea. Un alt verb, cel al doilea verb, bin, înseamnă a discerne. Îl vedem din nou pe Dumnezeu. Ca subiect al verbului bin, Dumnezeu discerne intențiile gândurilor și gândurile le discerne de departe. Psalmul 139, nici măcar n-apare un cuvânt pe buzele mele, Dumnezeu l-a văzut la nivelul intenției și la nivelul gândurilor. Un al treilea verb este un verb foarte cunoscut, verbul iada, care înseamnă a cunoaște. Fac o mică paranteză,
În Vechiul Testament, verbul iada este un verb care descrie o cunoaștere care începe într-un spectru fizic și se termină într-un spectru foarte, foarte noetic, foarte metafizic. De pildă, există această expresie X a cunoscut-o pe Y, Boaz a cunoscut-o pe Rut sau Adam a cunoscut-o pe Eva, se referă strict la actul intim sexual. Cunoașterea în Vechiul Testament implică totalitatea ființei umane, dar observați, în contextul acesta Dumnezeu cunoaște gândurile. Fac o altă paranteză în paranteză, când deseori profeții îi acuză pe israeliți că i-au întors spatele lui Dumnezeu și că nu-L cunosc, se referă la întregul spectru al cunoașterii, de la o cunoaștere fizică, adică o raportare la Dumnezeu în lucrurile fizice de zi cu zi, până la una absolut spirituală a gândurilor. Tot ce înseamnă ființa umană, cu deciziile noastre, dar și cu gândurile noastre, înseamnă a-L cunoaște pe Dumnezeu. Și Dumnezeu ne cunoaște în felul acesta. Observăm acolo câteva verbe. Dumnezeu cunoaște inima, Dumnezeu cunoaște tot ceea ce este în inimă, 2 Cronici 32 cu 31, Dumnezeu cunoaște secretele inimii, Psalmul 44 cu 22 și acestea sunt doar unele din versetele pe care le-am pus. Un alt verb foarte important, verbul bahan, este preluat din terminologia meșteșugarilor care purificau aurul și argintul, efectiv îl testau. Când erau impurități, fierbeau acel mineral până când ele ieșeau la suprafață și culegeau doar aurul curat. Observați, Dumnezeu din nou testează lăuntrul și din nou măruntaiele cu inima funcționează în această pereche. Dumnezeu se uită și între toate impuritățile se uită și după lucrurile bune. Este un termen preluat din acest meșteșug al aurului, al argintului, al prelucrării metalelor. De asemenea, observați testul și Cornilescu folosește acest verb în termenii de a cerceta, chiar a testa. Nu e cuvântul în limba română potrivit lui Cornilescu a testa, dar este un sinonim. De asemenea, un verb hakar, care este preluat tot din această cercetare, observați din nou, Dumnezeu testează inima omului, Ieremia 17 cu 10. Un alt verb preluat din această terminologie a prelucrării metalelor este verbul țaraf, care înseamnă chiar a topi, adică a topi și a scoate din nou zgura și impuritățile, este un sinonim cu bahan pe care l-am avut puțin mai devreme. Observați în Proverbe 17 cu 3, topirea este pentru argint, dar Dumnezeu testează, același verb, testează inimile. Când le topește, ies la suprafață toate impuritățile sau toate lucrurile bune. Pe oameni îi putem amăgi, pe el nu-l putem amăgi. În fine, un alt verb este verbul a cerceta, gen a vizita. Verbul pakad, observați Psalmul 17 cu 3, tu m-ai vizitat, m-ai cercetat în timpul nopții, uitându-te la inima mea. Cu alte cuvinte, visurile mele uneori cad sub incidența cercetării lui Dumnezeu. E foarte interesant, noi de obicei asociem visurile cu poate o experiență aproape inconștientă, de care nu ne facem vinovați. Din perspectiva lui Dumnezeu, s-ar putea ca și în această experiență a visurilor, unii dintre noi să ne facem vinovați dacă, cum să spun eu, ne lăsăm duși și ne lăsăm purtați și ne bucurăm de lucrurile care n-ar trebui să se întâmple în visurile acestea. Un alt verb, verbul hafas, este din nou un verb de cercetare și observăm că Dumnezeu cercetează cu lampa cămăruțele din interiorul nostru. Din nou preocuparea pentru lăuntru. Un alt verb, verbul final de acolo, verbul nasa, care înseamnă chiar a pedepsi uneori și a încerca cu o încercare fizică, a lovi mai ales, observăm Deuteronom 8 cu 2, 2 Cronici 32 cu 31, Dumnezeu testează ca să știe, verbul pe care l-am menționat puțin mai devreme, i-a da ceea ce este în inimă. E ca și cum zdruncină viața cuiva și apoi se uită la inimă. Reacția pe care o am la nivelul emoțiilor și al gândurilor îmi definește identitatea. Cine sunt în mijlocul acelor încercări? Pentru că în experiențele pozitive toți ne comportăm admirabil. În cele negative, cele care implică durerea, cred că de obicei ies la suprafață adevăratele noastre reacții. Bun, și
Un ultim verb pe care l-am pus aici este verbul tahan, care înseamnă a cântări. Efectiv a pune într-o cumpănă. Observăm din nou Dumnezeu în Proverbe 21:2, cântărește inima. Cântărește inima. Este o imagine pe care am pus-o aici, o scenă din Cartea Morților, în care ne uităm la zeul Anubis, care pune pe un taler al cântarului inima, este cel din stânga, și pe talerul din dreapta este un fulg, fulgul dreptății, amat, care înseamnă judecata dreaptă. Și știți foarte bine din această viziune despre inimă și despre fapte în versiunea egipteană, dacă inima înclina balanța mai mult decât pana sau fulgul acela, înseamnă că în inima acelei persoane era multă nedreptate și mult rău, era o zeiță, zeița cu cap de crocodil în dreapta. Dacă inima cântărea mai mult decât pana aceasta a adevărului și a purității, inima era luată, aruncată, crocodilul o devora și asta însemna soarta în iad a persoanei. Dacă însă inima era mai ușoară decât pana, observați un zeu cu cap de pasăre care scrie exact recomandările judecătorilor. Judecătorii sunt acolo în rândul de sus, ei toți sunt zei și zeii care cunosc într-un fel faptele omului îi spun acestui scrib ce să scrie. Deci, într-un fel, această cumpănă reflectă verdictul judecătorilor. Cam asta era ideea. Și dacă inima supraviețuia, atunci persoana putea să plece în această călătorie a sufletului în zonele celelalte. Și Vechiul Testament este exact pasajul pe care l-am preluat puțin mai devreme, îl pune de fapt pe Dumnezeu, nu această suită de zei. Și unde aș vrea să ajung cu această comparație este la următoarea concluzie. În multe aspecte există paralele între cultura egipteană, cultura mesopotamiană, cultura de mai târziu asiriană, babiloniană și Vechiul Testament. Există destul de multe paralele. Unde însă se produce diferența imensă este în faptul că cel care cercetează inimile este unul singur și nu poate fi reprezentat fizic. Vechiul Testament interzice din start orice fel de reprezentare fizică a lui Dumnezeu. Dau din nou în urmă ca să ne facem o idee puțin mai bună. Uitați-vă, vă rog frumos, dacă îi numărăm, sunt undeva la cel puțin 12-13 zeități care se implică în acest proces. Unele dintre ele cu comportament deviant, adică au perechi, bărbat-femeie, dar se înșală unul pe celălalt, se ceartă unul cu celălalt, se omoară unul pe celălalt, mitul lui Isis și Osiris și așa mai departe. Deci zeii se comportă, zeii sunt dușmănoși, sunt răzbunători, sunt obsedați sau preocupați sexual. E o diferență enormă între cel care cântărește inimile și cei care o fac. El este curat, este pur, n-are voie să fie reprezentat fizic, pentru că în momentul când limitezi pe cineva la o imagine, deja îl manipulezi. Îl poți transforma într-un mic medalion, îl pui la oglinda mașinii, nu într-o singură ipostază. Poți să pui 10 icoane dacă vrei. Am văzut toată o mașină care avea și în față, vreo câteva dintre ele atârnau pe oglinda retrovizoare și avea în spate o întreagă colecție. Era ca un cavou, literalmente, mașina aceea. În Vechiul Testament, în perspectiva iudaică, așa ceva este o anatema, este imposibil. Când omul reprezintă fizic, omul deja manipulează și Dumnezeu nu se lasă manipulat în sensul acesta, de aceea Dumnezeu cântărește inimile și veghează asupra sufletului tău. Și în final sunt două funcții pe care inima le are și pe care aceste verbe psihosomatice le descriu. De pildă, inima poate să intenționeze, poate să conceapă sau poate să inventeze răul. Ne uităm la acele pasaje, observați, nedreptatea apare în inimă. Și Iisus Hristos mai târziu preia această viziune, această continuitate cu Vechiul Testament, care spune, atunci când spune din inima omului ies, și primul cuvânt pe care îl avem, sau printre primele cuvinte, faptele. Cum adică poate o faptă să iasă din inimă? Eu știam că în inimă sunt gânduri, sunt... Nu. Inima este această sursă inepuizabilă pentru tot ce înseamnă fizic, doar că noi nu vedem lucrurile acestea. Și observați, în inimă omul lucrează nedreptatea sau cineva are cuvinte de pace pe buzele lui, dar de fapt în inimă
este răutate. Dacă ne uităm la ele, observăm în Proverbe 23:7, prietenul îi spune mănâncă și bea, dar de fapt inima lui nu este. El spune cu o intenție falsă ca să-l atragă într-o cursă. De asemenea, un psalm celebru, de altfel 66:18, psalmistul spune: dacă aș fi gândit nelegiuire în inima mea, la nivelul gândurilor, Dumnezeu nu mi-ar fi ascultat rugăciunea. Este vorba de un act cultic, o persoană care vine și se roagă, dar cere într-un fel nepotrivit. Și ne aducem aminte de pilda pe care Iisus a dat-o cu vameșul și fariseul. Vameșul, în momentul când vine, se compară și spune: eu nu sunt ca X, nu sunt ca Y, veșnica ispită de a ne compara, mai ales în fenomenul ăsta al rețelelor de socializare. Astăzi, unde comparația a devenit aproape paranoică și patologică, dar observați aici, persoana vine și spune: dacă aș fi gândit rău înaintea lui Dumnezeu, aș fi fost în primul rând, n-aș fi obținut nimic. Că omul de obicei vine să se roage ca să obțină ceva. El spune: nu m-ar fi ascultat nimeni, cu atât mai puțin Dumnezeu. În fine, observați Geneza 6:5, pasajul clasic: intenția gândurilor din inima lui era pornită tot timpul numai spre rău. Dar inima nu concepe, nu inventează și nu înclină către rău. Inima are și intenții pozitive. Ne uităm la David, în momentul când împăratul David a dorit sau a plănuit să construiască templu, Dumnezeu îl trimite pe Natan, prorocul, să-i spună: când mă uit la fizicul tău, la mâinile tale, ele sunt pătate de sânge. Și David a fost literalmente un criminal. Când l-a omorât pe Urie, chiar dacă n-a făcut-o el cu mâinile lui, a fost autorul moral al crimei. Și Natan îi spune: n-ai voie să construiești acest templu pentru că ești vinovat. Dar, observați, îi spune: a fost bine, și traducerea literală este că ai intenționat în inima ta. Aceasta nouă ne scapă, avem sentimentul că e doar așa un fel de concluzie profetică, Dumnezeu se uită la inima ta, gândul în sine a fost bun, dar n-ai voie, ești descalificat prin faptul că ai sânge pe mâinile tale. Ceea ce însă ne spune acest verset este că în viziunea Vechiului Testament, Dumnezeu prețuiește mult mai mult intenția decât fapta cuiva. E un concept revoluționar. Nu știu câți dintre dumneavoastră lucrați în domeniul juridic, sunteți avocați sau aveți de-a face cu chestia asta. Într-o curte de judecată, tu poți să vii cu intențiile tale cât vrei tu, dar în cele din urmă prevalează dovezile materiale. Adică s-a întâmplat sau nu. Păi nu, el doar a gândit. Nu, s-a întâmplat sau nu, e ceva material sau nu este. Și oamenii așa gândesc. Deseori Vechiul Testament e catalogat ca fiind, așa cum spuneam mai devreme, orientat către materie, către fapte, către ceea ce este vizibil și trebuie să așteptăm până în Noul Testament ca să vedem ceea ce este invizibil și pur și curat și așa mai departe. Nu, asta este o dihotomie falsă. În Vechiul Testament, observați, Dumnezeu declară în dreptul cuiva neprihănire doar datorită realității lăuntrice. Noi știm cine a fost David și David nu scapă pentru faptele lui. Dar intențiile bune sunt cântărite de Dumnezeu și apreciate. Observați, Dumnezeu s-a uitat la inima lui David atunci când ceilalți s-au uitat la dimensiunea lui, era cel mai mic și fizic și ca vârstă, dintre toți fiii lui Isai. Când Saul a venit și a început să se uite, Samuel, i-a luat pe rând, s-a dus la cel mai mare. De ce? Pentru că, evident, în sistemul acela, cel mai mare e primul născut, are întâietate și Dumnezeu spune: nu, te uiți la fizic. Eu nu mă uit la fizic, eu mă uit la inimă. De ce? Pentru că inima lui era curată. Și în fine, închei cu această imagine a psalmistului. E un psalm al treptelor, în care oamenii literalmente urcă pe dealul, pe muntele Sinai până în vârf, unde era templu, și observați, psalmistul spune: mă urc cu mâinile curate, dar și cu inima curată. Sunt cele două necesități. Nu e suficient doar fizicul ca să impresionezi pe cei din jur, este cu atât mai important lăuntricul, pentru că acolo se uită Dumnezeu. Ele formează o pereche, dar nu pot fi despărțite una de cealaltă. Cred că asta este... a trebuit eu să fac și o aplicație practică, sunt păstor. La una din festivitățile de absolvire din Statele Unite, cred că era Universitatea Stanford, poate greșesc, noi bătrânii mai uităm, Steve Jobs a avut
se spune, una dintre cele mai bune prezentări pe care le-a avut cineva vreodată la o festivitate de absolvire. N-a durat mult discursul lui, dar e printre primele 3-4 din istoria discursurilor. În fine, Steve Jobs spune următorul lucru: timpul tău este limitat. Deci nu-l irosi trăind viața altcuiva, nu te lăsa prins în capcana dogmelor, care înseamnă să trăiești pe baza ce au gândit alții, și pe primul loc în viața ta să ai curajul să-ți urmezi inima. Follow your heart. De ce? Ea știe deja ce-ți dorești tu să devii, orice altceva este pe locul 2. E o aplicație practică, există această mantra, follow your heart. Apare în muzică, apare în film, apare în artă. Prințesa Diana spunea că tot ceea ce este necesar este să-ți urmezi inima, inima știe unde să te ducă dacă doar te lași purtat. Observați perspectiva biblică, inima poate să fie o sursă inimaginabilă de bine. Pe de altă parte, inima poate să fie o sursă inimaginabilă de rău. Ieremia spune, este deznădăjduit de rea, dacă nu e răscumpărată. A fost făcut o cercetare, 2 psihologi celebri, poate că ați auzit de Carol Dweck, ați citit cartea Mindset? E o carte roșie, Mindset, cred că așa e și tradusă în limba română. Vă recomand, e o carte de top, câțiva ani de zile în urmă, nu de mult, împreună cu Gregory Walton de la Stanford, au luat această lozincă, Follow Your Heart, și au adunat un fel de eșantion de câteva sute de persoane și le-au împărțit în două, în funcție de acest criteriu. Le-au întrebat care este deviza care te călăuzește pe tine cel mai mult în viață. Cei care au spus Follow my heart le-au pus într-o categorie și le-au urmărit de-a lungul timpului. Cei care au spus altceva, alte criterii, le-au pus într-o altă categorie, i-au pus acești 2 psihologi într-o altă categorie și i-au urmărit și la sfârșitul studiului au ajuns la următoarea concluzie. Adepții acestei convingeri, și anume Follow your heart, de-a lungul timpului au falimentat în joburile lor, în relațiile lor, ori de câte ori au dat de greu. Au șanse mult mai mari să falimenteze când întâmpină obstacole și provocări. Repet, psihologia seculară, ambii sunt seculari cât în cape, nu cred că au neapărat anumite sensibilități creștine, dar ei au recunoscut în momentul când îți urmezi inima și când asta este deviza ta în viață, când ai de greu, inima te lasă singur. Adică emoțiile, impulsurile acestea. Partea bună a inimii, și anume aceea când este răscumpărată de Dumnezeu, vreau să o redau printr-o carte, Don't Follow Your Heart, scrisă de John Bloom, care spunea următorul lucru: nimeni nu ne minte mai mult decât propria noastră inimă, care este patologic egoistă. Dacă vom asculta de inimile noastre, vom perverti și vom împovăra. Vă rog, ascultați, orice dorință, orice lucru frumos, orice persoană, orice miracol și orice bucurie. Inima nu a fost creată să conducă, ci să fie condusă. Nu te încrede în inima ta, fă-ți inima să creadă în Dumnezeu. Este această perspectivă echilibrată. Inima este întruchiparea chipului și asemănării lui Dumnezeu în noi. Ea gândește, ea face planuri, ea simte, ea se bucură, ea se raportează la Dumnezeu, dar poate să fie un instrument inimaginabil de rău atunci când ajunge în mâna altcuiva. Ok, eu mă opresc aici. Repet, dacă cineva dorește material mai mult, vă recomand să așteptați până când vor fi publicațiile publicate și acolo veți vedea întreaga prezentare. Mulțumesc! Mulțumim mult pentru prezentare, a fost foarte interesant ceea ce ne-ați spus. De data aceasta avem timp suficient pentru întrebări, așa că vă rugăm să îndrăzniți. În primul rând, mulțumesc pentru prezentarea foarte, foarte interesantă. Aș bucura foarte mult să discutăm despre aspectele filozofice, că eu sunt filozof și mă interesez foarte mult despre aspectele acestea. Dar am 2 întrebări, sau o întrebare și un comentariu. Întrebarea ar fi privind Geneza 6:5. Am mirat întotdeauna dacă afirmația asta că inima omului întotdeauna sau în continuare creează numai răul, dacă punem asta într-o doctrină strictă și spunem, acolo zice Biblia că din inima omului vine numai rău și tu ai spus că asta nu este adevărat, dacă vedem Biblia în totul, vedem că
o vedere mai balansată și deci asta nu poate, și în părerea mea, asta nu poate să fie adevărat, dar cum putem să scăpăm din dilema asta? Pentru că dacă luăm Biblia la serios și acolo scrie, este o afirmație a lui Dumnezeu, cum armonizăm asta cu o vedere sănătoasă a inimii omului? Corect. Aș răspunde ca un filolog mai mult, în sensul în care dacă ne uităm strict la contextul literal, sau chiar și la contextul istoric, Geneza 6:5 vine după Geneza 4, unde îl ai pe Cain și pe Abel, care reprezintă într-un fel inima bună și inima rea. E o despărțire care are loc și apoi din următoarele generații începe această despărțire să se facă mult mai clară, astfel încât marea majoritate a oamenilor ajung să fie reprezentați de partea inimii rele. Nu uităm că puțin mai târziu, înainte de potop, este ales un om pe care Scriptura îl descrie ca fiind neprihănit, pe Noe. Și atunci, în sensul acesta, aș lua interpretarea aceasta, Dumnezeu s-a uitat la oameni și a văzut că fiecare înclinație a gândurilor inimii sale era îndreptată numai spre rău. E ca și în vremea lui Irod, când se spune că tot Ierusalimul s-a tulburat împreună cu el, când a aflat că de fapt magii au venit să se închine copilului. Sunt uneori și aceste exagerări intenționate, e ca un fel de artificiu literar în care spun toți erau așa. Asta ca să creeze o impresie, dar dacă ne uităm strict istoric, știm că cel puțin familia lui Noe sau Noe nu că era desăvârșit, dar din punctul ăsta de vedere cred că este un diagnostic asupra umanității care devoluase atât de mult de unde a plecat și unde a ajuns, astfel încât Dumnezeu nu găsește, repet, vorbesc din punct de vedere uman, o soluție mai bună decât să distrugă umanitatea, să salveze această ființă, să o ia de la început. Până la urmă nici Noe nu se dovedește a fi omul ideal pe care îl vedem, pentru că își construiește și plantează o vie, se îmbată și așa mai departe. Dar înțeleg îngrijorarea sau nedumerirea atunci când vorbim de faptul acesta, dar eu cred că la fiecare fază a istoriei observăm faptul că este cineva, de obicei o minoritate. Dumnezeu a lucrat cu minorități, cel puțin în Vechiul Testament și în Noul Testament, pleci de la 12 ca să transforme o lume întreagă, dar și în Vechiul Testament întotdeauna cei care chiar au căutat fața lui Dumnezeu și au dorit să-L iubească cu inima lor, au fost în minoritate. Cred că și astăzi, într-un fel, se reflectă același adevăr. Și mai era încă o întrebare? Sau, dar las pe alții să meargă și ei și poate la sfârșit mai pun întrebare. Sunteți prea politicos pentru România, dar e ok. Nicio problemă. Noi de obicei dăm buzna, dar da. În cartea lui Abolirea omului, C.S. Lewis folosește divizie clasică, deci creierul este rațională, burta este forța emoțională și plămâni, sau nu știu exact cum să traduc, reglează dintre cei. Poate să fie reconciliat acest sintagma clasică cu sintagma evraică, adică asta e primul întrebare. Și al doilea, ați menționat de câteva ori traducerea lui Cornilescu și am vrut să întreb dacă același chestie mai rămâne cu traducerea despre care am discutat recent cu profesorul Consac la mare publicate Humanitas cu un grup evrei, protestanți și așa mai departe, sunt ei sensibili la aceste nuanțe sau aveți altceva de spus despre... Încep cu a doua întrebare, pentru că e mai proaspătă. Chiar sunt cu Emanuel Consac într-un grup de traducere, revizuim Biblia Cornilescu. Sunt mai multe revizii, sunt mai multe traduceri. Este traducerea NTR, noua traducere românească. Ei, Emanuel Consac, cu câțiva traducători din București, mai mult din zona aceea, au un proiect de revizuire
a lui Cornilescu, adică revizuire sintactică, nu doar a arhaismelor și regionalismelor. Ceea ce noi facem în acest comitet este să revizuim Cornilescu mai mult din punct de vedere al sintaxei. Era o practică pe care Cornilescu avea de a pune virgule, uneori de a despărți verbul de subiect prin virgulă, care este inadmisibil. Dar în vremea aceea se făcea, probabil că spunea cineva, el punea virgulă după cum respira. E o glumă nedreaptă, era și intonat deseori textul. Adică când îl intonai și te opreai, puneai o virgulă. Sintactic vorbind nu se justifică. Asta facem noi acum. Dar da, e adevărat, traducerea Cornilescu, Umberto Eco sau nu știu cine avea o frază traditore. E adevărat, orice om, oricât de bine intenționat ar fi, evreii îl numesc un mincinos pe cineva care spune că a tradus literal. Nu există traducere literală, e traducerea mea literară, dar în fine. Deci, da, proiectul lor este un proiect, părerea mea, destul de important, mai ales pentru persoanele care chiar vor să pătrundă în... Referitor la cea de-a doua întrebare, la împărțirea acestor zone funcționale, am putea o compara cu funcțiile sufletului în filozofia grecească. Platon, mai târziu Filon din Alexandria, grecii aveau o împărțire mult mai elaborată. Nu cred că Vechiul Testament are o psihologie sau cel puțin o psihologie foarte, foarte bine pusă la punct, pentru că Vechiul Testament n-a fost gândit ca răspuns al realității lăuntrice. Pur și simplu avem versetele. Sigur, le putem lua, le putem rearanja, dar cel puțin grecii, când au făcut-o, au scris doar pe subiectul acesta. Deci n-aș putea să vă răspund, nu cunosc foarte bine scrierile lui C.S. Lewis în sensul acesta, dar vă pot spune că, în mod normal, gândiți-vă doar la cele 55 de funcții ale inimii. Deci dacă le luăm pe toate, veți vedea și emoții, și voință, și de toate, și fizic. Deci să spună cineva că inima doar plănuiește și măruntaiele simt emoțiile sau rinichii, e adevărat pe uneori, dar Vechiul Testament nu gândește așa. Vechiul Testament gândește și, nu doar. Mulțumesc. În regulă, mulțumim. Dacă mai sunt întrebări. Mulțumim pentru prezentare. Aș vrea să vă întreb, principiul acesta de a nu-ți urma inima este valabil și în cazul creștinilor care trăiesc după toate canoanele Scripturii și aș aduce în discuție expresia foarte generalizată în mediul evanghelic românesc, Domnul mi-a pus pe inimă. Da, deci ceea ce am exprimat acolo prin citatul lui John Bloom, pentru că John Bloom l-a citat, este o exagerare intenționată. Este o exagerare intenționată. Ceea ce spune el este, dacă îmbrățișăm această mantra culturală, Steve Jobs, toți ceilalți, follow your heart, pe asta a criticat-o el. Adică inima pur și simplu ca un fel de experiență emoțională. Cum reacționez când văd o fată? Dragostea la prima vedere. Asta este, din nou, tema multor cântări. Te-am văzut, m-am îndrăgostit de tine. Ca 2 sau 3 luni mai târziu să-și dea seama că de fapt nu iubea. Și ai situații foarte multe de cântărețe. Chiar citeam pentru o predică, cred că era exemplul Rihanei. Rihanna, e o listă întreagă. Ea însă și-a recunoscut faptul că a fost deseori atrasă în acest mit de dragoste la prima vedere, follow your heart, boyfriend după boyfriend după boyfriend, unul a impresionat atât de mult, efectiv a venit la ea acasă, cu mașina la ea la palat de fapt, și a claxonat, era o mașină din asta lungă, și ea a ieșit la geam și el spune, așteaptă puțin, și se duce și apasă pe un buton, se deschide portbagajul și zboară așa un stol de porumbei albi. Și ea spune, wow, a rămas impresionată și spune, vino, te rog, vino. Și ea spune, de ce? Vino! Ia coboară jos, o pune în mașină și unde mă duci? E surpriză, a dus-o la un aeroport privat, a îmbarcat-o într-un avion privat și s-au dus pe o insulă rezervată privată și spune, m-a cucerit. Câteva luni mai târziu s-au despărțit. Și era ideea asta de a-ți urma inima. John Bloom spune, don't do it. Okay? Dacă îți lași inima neatinsă de Dumnezeu să te călăuzească, mai devreme sau mai târziu te va duce într-o direcție greșită. Fă-ți inima să-L caute pe Dumnezeu,
pentru că ea n-a fost creată să conducă. Deci, din nou, e o exagerare, așa, un fel de figură de stil prin care atrage atenția cât de periculoasă poate să fie, în același timp inima răscumpărată de Dumnezeu categoric. Când îi aparține Domnului, atunci normal că urmăm. Chiar aseară am avut subiectul ăsta la tineret, cum să afli voia lui Dumnezeu urmând călăuzirea lăuntrică, adică emoțiile, ce spune inima. Și deseori Duhul Sfânt vorbește prin inima noastră. Conștiința e la fel, conștiința e ca un fel de instrument pe care îl poate influența și Dumnezeu, dar îl poate influența și lumea. Și închei, scuză că mă lungesc puțin, ai cazul soldaților japonezi din al doilea război mondial, când îi prindeau și luau prizonieri dintre americani, îi torturau cu bestialitate. Nu pot să descriu aici ce făceau cu ei. Deci până îi omorau, dar îi omorau încet și groaznic. Pe de altă parte, când americanii prindeau câte un soldat japonez și îl luau prizonieri, îi scotoceau prin rucsacul de război și găseau poze cu familia, poze cu iubita, moțocei pe care îi trimiseseră copiii de acasă. Își iubeau, erau obsedați de familiile lor, erau familiști, devotați și obsedați. Și soldații spuneau, este incredibil să vezi pe de-o parte un om mai crud, nu-ți poți imagina, și un om mai iubitor, nu-ți poți imagina. Cultura poate să influențeze conștiința și inima noastră. În sensul ăsta am pus remarca. Mulțumim. Ok, mulțumesc. Mai avem o întrebare? Da. Scuze. Da, vreau să mai fac un comentar privind citarea asta a lui Steve Jobs. Mi se pare că critica acestui slogan trebuie să fie mai nuanțată, pentru că deci pot să greșesc, dar ce vrea el să indică este faptul că îți trebuie o anumită viziune în viață și că, sau spunem altcumva, dacă n-ai nicio viziune, atunci n-ai nimic de a urma și eu găsesc mai folositor să ai ceva pe care îl urmezi decât să n-ai nimic. Și ce să urmăm? Și critica lui John Bloom, presupun, este împotriva unei follow your heart într-un sens superficial. Deci am niște gânduri, niște emoții superficiale pe termen scurt și le urmez. Și bineînțeles atunci se fac lucrurile ca și la doamna aia despre care ați povestit, ceea ce este de râs într-un fel și este trist. Dar critica creștină poate să fie prea extremă în cealaltă direcție, ca să spună în orice sens un om își urmează inima, este rău, pentru că în anumite întrebări, decizii în viață, avem să urmăm inima noastră, pentru că nu avem alte criterii. De exemplu, vă dau două exemple. Soțul sau soția și profesia. Avem o alegere foarte mare pentru potențial soți sau soții și pentru profesii. Și care să urmăm, ca creștini putem spune, bineînțeles, ceva care este imoral ca profesie sau un partener care nu este credincios, ok, asta exclude, bun, dar asta lasă totuși o grămadă de posibilități și după ce criteriu să decidem aici. Și eu am făcut experiența dacă nu suntem conștienți ce dorim noi ca indivizi, atunci urmăm niște criterii care sunt impuse din exterior și asta este foarte, foarte, foarte nesănătos și bisericile creștine au un mare pericol de a cădea în direcția asta, mai ales cu oamenii care sunt nesiguri ce privește calea lor și de aceea sunt un puțin sensibil aici ca critica aia să fie bine balansată, să spunem bine înțeles, dacă inima ta nu este restricționată sau călăuzită de către Dumnezeu, atunci este pericol că tu mergi într-o direcție individualistă, dar pe de altă parte, dacă ignori complet ce îți spune inima, atunci
există un anumit gol și golul ăsta nu poate să rămâne gol, ci va fi umplut. Dar de cine și de ce? Și creștinii, și dacă vor binele tău, poate că nu știu ce este cel mai bine pentru tine și îți fac un disservice. Și aici trebuie să fim atenți, asta e ce vreau să comentez. Corect. Dumneavoastră gândiți ca un filozof, eu răspund ca un păstor. E nevoie de ambele ca să folosesc o aliterație. Nu, e corect și ați menționat puțin mai devreme dependența de oameni, în sensul de a fi permanent influențat de cineva, să nu mai ai propriile tale convingeri și personalitate. Ne uităm în Rusia ce se întâmplă când un singur om dă tonul și ceilalți îl urmează pe el. Categoric sunt pericole. Biblia vorbește foarte mult despre această dependență nesănătoasă de oameni, de instituții. Oamenii depindeau de templu. Dacă aveau templu, erau ok. Și le critică, le ia rând pe rând. Da, corect, deci trebuie să le balanțăm. Mulțumesc mult! Uneori noi, păstorii, dăm exemplele astea, le lăsăm așa să oarecum fiarbă puțin în inima oamenilor, dar mă uit la Steve Jobs, deci dacă nu și-ar fi urmat inima, n-am fi avut iPad și iPhone și noi suntem cu Windows mai mult, dar Domnul să vă binecuvinteze. În fine, în sensul ăsta, deci a fost un vizionar categoric. A și călcat pe cadavre, dacă citiți biografia lui, deci a sacrificat oamenii pentru visurile lui, dar e adevărat, și-a urmat visul și visul ăla a dat roade. Mulțumesc foarte mult, apreciez. Mai avem o întrebare? Da. Da, mulțumesc pentru prezentare în general și în mod special pentru sublinierea legată de contrastul uneori exagerat pe care unii credincioși îl fac între vechiul legământ și noul legământ și cred că e foarte important un echilibru în privința aceasta. Eu predau Vechiul Testament, deci... Da, eu sunt mai mult cu Noul Testament și trebuie să trag un pic spuza și spre turta cealaltă. Da, nu, sunt chiar de acord că nu este sănătoasă această dihotomie care uneori apare și frecvent se folosește în biserici. Cu toate acestea există formulări în Vechiul Testament care par să sublinieze un contrast foarte important între inimă în Vechiul Testament și inimă în Noul Testament, să zic așa, de exemplu Ezechiel 36 spune: voi scoate din trupul vostru inimă de piatră și voi da o inimă de carne. Noi creștinii cel puțin privim textul acesta ca o trimitere spre noul legământ, în cadrul căruia inima se pare că se comportă foarte diferit sau are caracteristici complet diferite. De asemenea, eu știu, în Ieremia se vorbește despre legea din Vechiul Testament care a fost dată poporului și, mă rog, nu a fost respectată, iar noul legământ aduce ca și element nou cheie faptul că legea lui Dumnezeu este scrisă în inimile noastre. Dacă ați putea comenta puțin legat de aspectele pe care le vedeți totuși semnificativ noi în noul legământ privitor la inimă. Păi, le-ați menționat deja, deci nu trebuie să adaug nimic, este împlinirea în Noul Testament și împlinirea care urmează să se împlinească escatologic, deci vremurile noi încă au să apară. Eu nu sunt de felul meu așa alarmist, adică n-am să predic despre dacă Putin este sau nu anticristul, probabil că se văd semne, dar încerc să mă abțin. De felul meu sunt așa, am fost pregătit în școală, să gândesc puțin mai critic, dar aveți dreptate, categoric. Ideea cu inima de piatră, inima de carne, ea apare deja, dacă nu mă înșel, în Deuteronom, ori în Deuteronom, ori în Exod. Deci, și acolo e o realitate prezentă, adică le cere israeliților să aibă o inimă predată Domnului. Deci această idee de piatră sau de carne, adică inima nouă, inima veche, apare ca metaforă în Vechiul Testament, dar da, când vorbim de legământ, când vorbim de împlinire, nu încerc să răscumpăr Vechiul Testament în defavoarea Noului Testament, Doamne ferește, doar că am încercat doar prin această listă terminologică să arăt faptul că mulți oameni operează cu niște categorii preconcepute, că nu le iau în serios pe cele care există și atunci văd această dihotomie. Și uneori să știți că apar și în manuale de interpretare a Vechiului Testament, unde Vechiul Testament e văzut ca fiind vechi și atât, așteptăm până
până în Noul Testament. C.S. Lewis, de pildă, dacă... Corect, în sensul ăsta, dar nu, mulțumesc mult pentru precizare. Într-o prezentare ca asta e greu să faci dreptate la toate, dar apreciez mult. Mulțumesc frumos. Mai avem o întrebare. E mai mult o mențiune. Mi s-a părut foarte interesant acest termen de inimă, să fie atât de polisemantic și să permită atât de multe conexiuni cu alți termeni dintr-o limbă. Nu știu dacă mai știți și alți termeni specifici limbii ebraice care să se poată lega de atât de multe verbe, de atât de multe atribute. Și mi-am dat seama că din cauza aceasta este și foarte greu de definit. La urma urmei, ce este inima după Scriptură? Și mă gândeam dacă nu cumva este chiar esența noastră, adică a fiecăruia dintre noi. Și definiția asta am luat-o din faptul că primele două atestări ale termenului inimă le găsim în Geneza 6, cum ați spus, și interesant că sunt puse în paralel inima omului sau inima oamenilor cu inima lui Dumnezeu. Adică apar amândouă acolo și această frecvență o găsim, cum ați menționat, în toată Biblia, până în ultima carte, unde Dumnezeu se identifică ca unul care voi mă veți cunoaște ca cel care cercetez esența lucrurilor. Și cred că poate fi un mesaj de genul Dumnezeu e interesat nu doar de fațada pe care o putem afișa fiecare, ci de ceea ce nu știi poate nici tu despre tine. Corect. Da, ca mențiune. Închei cu o glumă, chiar închei. Am avut la Universitatea Emanuel acum vreo 4 ani de zile o conferință Suflet de femeie, ceva de genul acesta. Și ca să dărâm oarecum dominourile colegelor mele, am folosit ilustrația asta. Un păstor a ieșit e o glumă, nu e reală, a ieșit la pensie și se ruga într-o seară și a spus, nu, Dumnezeu i-a apărut în rugăciune și a spus, cere-mi un lucru, așa, ai fost credincios toată viața ta, aș vrea să te răsplătesc. Și le-a spus, da, nu spun. Hai, spune, da, nu, că e prea mult. Spune, păi știi că îmi place să merg cu motocicleta, dacă ai putea face o autostradă din America până în Hawaii, să merg acolo pe autostrada aia, pentru mine ar fi... Dumnezeu îi spune, altceva mai dorești? Păi, nu știu, aș vrea să înțeleg inima soției mele. Dumnezeu se gândește puțin și spune, cu câte benzi vrei autostrada? Scuze, nu vreau să par misogin sau ceva de genul ăsta, dar e adevărat, inima este foarte complexă și să încerci să o definești așa strict, să-ți iasă categoriile, nu se lasă îmblânzită chestia asta. Ok, cred că mai sunt și alte prezentări, mulțumesc mult! Mulțumim și noi!